Salutare tuturor, sunt Lucian de la școala de gaming și suntem la episodul 7 din seria de Minecraft Classic. Ultima dată, din câte îmi amintesc, nu am făcut prea multe sau nu am postat episodul. Oricum, dacă am făcut ceva, stați că vă arăt. Cum nu mai amintesc exact. Haideți să intrăm în mină. Cred că în mină am fost mai mult. Sau nu? Bă, cred că da. Am intrat aici, mai jos. Și m-am oprit aici și să vedem ce am mai făcut, chiar nu mi-amintesc. Deci m-am plimbat prin toată zona aceea și am luat mai mult iron. Și cred că mai am sus câte ceva resurse. Habar n-am exact ce. Vedem în timp. Schimbarea rezoluției. Așa, nu-mi place ceva. Aștept puțin. Nu știu ce cum e up level și toate chestiile astea, dar ceva nu mi se pare în regulă. Poate de aia că am vreo 1000 de programe deschise. Mult mai bine. Așa. Să intrăm în casă să mai vedem ce e pe aici. Să mai închid din programe. Așa. Și acum cred că e mult mai bine. Așa, deci aici cam nimic. Și hai să vedem aici. Nici aici nu e prea mult. Mi s-a făcut iron. Deci atât iron am. Și mi-aș putea, nu știu, face unelte din tot ironul ăsta. Haideți să încercăm. Îmi fac destule lemne. O să am nevoie de un pickaxe, o lopată, ce o să mai am nevoie? Sabie. Și în rest armură, cred că am. Armură e full de iron, da. Și cam atât am nevoie, cred. Să ne uităm și aici. Aș trebui să mă duc și prin părțile alea ca să termin cu tot culesul ăsta. Să punem la loc astea. Semințele. Da. Și în rest lăsăm aici să crească. Facem niște zahăr. Asta e pâine. Ce inteligentă și eu. Cum era? Nu. Așa. Ce? Cred că am uitat. Adică sigur că am uitat. Parcă erau așa pe o linie, da. Păi o să am ceva pâine. Deci o să intru în camera de chesturi să mai organizez lucrurile pe aici. Hai să fac niște semne. Adică câte reușesc, 6 semne fac. Când am nevoie, cred că de mai multe. Și aici pun pentru mâncare. Și aici, hai să-mi pun toată mâncarea de care am nevoie. Așa. Deci de aici am scot pâine.
și toate astea le separ după aceea. Deci asta, sugarul hai să-l pun acolo. Și cam atât de mâncat. Nu cred că mâncăm pământ. O să am nevoie de mushroom. Sugarcane-ul îl iau la mine, fac zahărul și doar apoi îl pun aici. Așa. Hai să vedem în rest ce mai pot face în zonă. Să luăm sugarcane-ul de care nu e nevoie. Să lăsăm să crească în continuare. Da. Și în rest, nu știu, să mai iau semințe, nu cred că o să mai fie nevoie de seeds. Nu. Și mă duc și în grădina asta de afară. Am spus că nu o să mai plantez nimic în zonă și o să le mut toate înăuntru. În zona amenajată. Da, să iau și sugarcane-urile astea. Așa, și să ne ducem să plantăm. Nu știu acum ce să facem. Ne ducem aici înăuntru. Da, uite că s-a mai făcut încă o parte aici. Și ai în partea asta. Să punem semințele. Și nu știu, nu cred că mai pot pune aici, că pe aici o să mă plimb, deci nu cred că m-ar merita. Poate mai când o să mai extind zona. Așa, aici în casă, nu știu, ar trebui să continui cu organizarea acestor. O să fac aici încă un rând. Așa. Și pun aici lemnul și aici pun chest. Mi-l pun pe slotul ăsta. Cred că n-am făcut două chesturi. Așa, îmi pun chest aici și hai să vedem pentru ce o să le folosim. Pentru materiale de construcție, adică, să zicem și dirt, o să pun cobblestone-ul, piatră și toate astea. Deci materiale de construcții. Și aș vrea să le pun așa pe rânduri. Și nu știu dacă mai am în alte părți. Hai să vedem astea. Și nu știu, să-mi iau numai atunci când am nevoie, că timp am să vin până aici. Așa, coal și astea, resurse, sau cum să le spun? Da, resurse. Coal, iron, sugar, am spus că îl pun aici. Am wheat pentru încă 2 bucăți de pâine. Pe care o să le pun aici la mâncare. Și am spus că aici o să pun materiale de construcție. Da. Așa, deci avem mâncare. Nu avem asta.
bine pus, dirt-ul nu e bine pus, nu știu cum le-am pus acolo. Leather-ul și în rest dantele. Când au ajuns ale acolo? Așa, și aici pun, dacă mai am ceva, resurse din pământ, nu mai am. Materiale de construcție, aici trebuie să pun dirt-ul ăsta, mă rog, așa. Gravel, într-un rând nou, așa o bucățică, că poate ne ajută la ceva. Dandelion o colorez, fac culoare. Și cam atât. În rest nu știu ce aș mai putea face în zona. Hai să ne ducem puțin în mină, să vedem ce mai e pe acolo. Mi-am pregătit, am sabie la mine, hai să-mi aranjez zona, să am doar ce-mi trebuie. 2 de iron. Așa, o sabie, care ar trebui să stea așa. Ce mai îmi trebuie? Bucket-ul, în cazul că o să am nevoie. Și lopata. Așa. Hai să spargem din gravel în zonă, ca să scăpăm de el. Așa, să vedem dacă avem ieșirea. Am spus că o să modific ieșirea, adică intrarea în mine, de fapt. Și voi face intrare pe aici, direct. Așa, să fac cale bun, cam ceva de genul. Și aici o să modific cam în felul ăsta. O să pun o torță aici și o să fac perete. Aici. Da. Așa e mai bine. Și de aici o să cobor direct în mine. Da. De aici aș continua tot înainte, ca să nu stric drumul. Când o să vreau o iau în stânga sau în dreapta și când vreau pot să o iau direct în față. Așa mi se pare mai bine să fie săpat tot înainte. Și aici se va despărți în două. Să punem și o torță să se vadă mai bine. O să meargă treaba repede cu târnăcopul de fier. Poate avem noroc să mai dau de prietenii târnăcopului. Noroc de fier. Și sper să dau de cât mai multe chestii. Adică vreau să cobor mai jos. Da. O să avem ceva de mers. Suntem doar la 40 ceva, deci într-un fel în unele zone de câmpie am fi deasupra mării. Adică, da, suntem încă deasupra mării. Depinde de ce biom ai. Știți care e chestia? La asta, ca să schimb subiectul, la programe de filmat. Există ale două foarte cunoscute, știți, Bandicam, Fraps, nu-mi place niciunul. De aia că Bandicam pornește foarte greu cu un FPS foarte mic și apoi începe să fie puțin mai bun în timp. Devine tot mai bun, adică ți se obișnuiește calculatorul sau nu știu ce are. Și la Fraps pornește cu un FPS foarte mare și apoi scade în continuu și poate ajunge chiar și la 10 FPS după vreo jumătate de oră de filmare. Le-am încercat. Acum nu știu, am filmat și cu Action, nu-mi place că ăla nu e detectat de majoritatea programelor de render, deci fiecare are problema lui. Acum am înregistrat și cu OBS și ăla înregistrez și acum, pentru că mi se pare ok, nu mai trebuie să fac render
Adică mai fac din când în când pentru ca să pun asta, ca să pun intro. Dacă mărimea de fișier nu e nicio problemă, nu ocupă mult. La Fraps, de exemplu, am spus problemele alea la Fraps. Hai să mai spun încă una. De obicei o filmare de... aveam o filmare 18 minute de Minecraft. Mi-a ocupat parcă 180 de giga. Mă rog, asta nu se întâmplă de fiecare dată, dar așa mi s-a întâmplat atunci și m-a cam enervat. Da, am spart și eu exact în cel mai bun loc. Așa, și să vedem pe unde, cam pe unde suntem, la 24 înălțime și am dat și de niște fier, după cum și voiam. Cam repede. Văd că se termină târnăcopul ăsta de fier. O secundă. Așa. Și aici în zonă. Așa, să cobor mai jos puțin. Vreau să ajungem la nivelul ăla de 12. Mai am puțin, cred. Hai să pun și aici o torță. Nu știu, ziceam că mi se sparge foarte ușor târnăcopul ăsta de fier. Adică am consumat jumătate, adică unul întreg într-un fel. Că mai aveam jumătate din ăla și încă jumătate, mai mult de jumătate am consumat din asta. Doar am spart pietre. Bun, am ajuns deja la redstone. Deci e ok. La înălțimea 13 mai coborăm una și de aici putem căuta diamante. Pe aici o să mă tot duc, o să fac o zonă așa mai mare. Momentan așa la etajul ăsta, după ce o să mai fac în înălțime o să mai sau mă rog, o să sparg blocuri de piatră, că nu știu cum să zic. Și nu știu când o să putem da de ceva resursă, dar minăm în continuu și poate o să avem noroc. Nu știu, acum în orice parte a peretului poate fi o bucată de diamond. Deci nu știu la ce să mă aștept. Redstone. Am dat deja de redstone, deci asta nu mai e o problemă. Cred că o să și am nevoie pentru ca să fac sisteme de redstone și chestii de genul. Să fac mai ușoară treaba. Am dat de dirt, deci e semn bun. Nu știu, mi-ar plăcea să dau de o mină sau așa ceva. În zonă, dacă aș avea și sunetul pornit, numai nu știu de ce nu merge. Dacă aș avea și sunetul pornit, aș putea auzi. Foarte frumos și foarte urât că mi-am lăsat lemnul acasă, că mi-aș fi făcut un crafting table. Acum trebuie să mă duc sus și nu cred că mai cobor înapoi. Cred că ajunge. Și data viitoare cred că o să mă mai duc în zona aia. O să extind zona să căutăm diamond sau alte resurse, lapis lazuli, pe care nu prea o să-l folosim. Adică nu prea o să colorez blocuri sau chestii de genul. Dar, da, o să continui zona aia și vedem ce găsim. Deci dacă v-a plăcut dați like, dacă vreți să rămâneți la curent cu celelalte videouri uploadate, dați subscribe și share ca să vedeți și prietenii voștri. Ca asta pentru ce am făcut în episodul ăsta. Am luat ăsta iron ce s-a făcut. Am separat mâncarea de resurse și de materiale de construcție. Asta e mai puțin material de construcție, resurse redstone și coal. La material de construcție pot pune tot cobblestone
Și o să cobor mai jos cu celelalte chestii, de exemplu, Dirt-ul o să-l duc mai jos și aici va fi mult cobblestone sau stone. Așa, și ce am mai făcut. Deci asta, am mai lucrat la fermă pe aici. Nu știu, data viitoare, în una dintre cele viitoare, o să și extind zona, că o să am nevoie. Adică vreau să fac o fermă foarte, foarte mare. O să fac și ferma în aer liber până la urmă, pe o zonă mai plană, așa. Și cam atât. O secundă să mai pun astea. Și să mai fac încă 2 pâini. Așa. Eu am fost Lucian de la școala de gaming. La revedere!